Venit pe la noi să vorbim despre o grămadă de obiecte făcute din lut. Să rămână, bună dimineața! Bună dimineața! Lut! Toată lumea s-a apucat de lut în 2025, așa. Mi se pare mie. Mă înșel sau nu? E din o modă. 2020. Din 2020? Cu pandemia, lumea s-a apucat de lut. A început să stea în casă și cu ocazia asta partea creativă exact, a început să se exprime. Ce ne-ai adus azi? Astăzi vorbim despre wabi-sabi, care este un concept estetic japonez, care aduce în atenție frumusețea imperfecțiunii. Pentru că industria și toate poveștile astea care duc la perfecțiune sunt un pic prea mult. Lumea a început să se întoarcă la esență, la valorile naturale, la texturi, la a aduce natura mai aproape de ei. Și cum nici noi nu suntem perfecti, să nu căutăm perfecțiunea în obiecte. Exact. Și până la urmă acolo este echilibru și energia naturii. Aici deja este în mijlocul unui proces și ce faci? Aici o să facem împreună niște texturi naturale cu, aveți și voi acolo niște obiecte, o piatră, o nucă de cocos și câteva unelte. O să amprentăm pe placa asta, și apăsăm așa, încât să obținem o textură așa cum avem pe bolurile din față de aici. Practic aici asta este interiorul bolului și apoi ar veni aplicat pe suportul nostru. Și pe interior și pe exterior? Da. Da. Dar așa ceva ar putea să facă și cei de acasă? Adică știu că după ce terminăm acest model, după aia trebuie să fie pus la un cuptor, nu? Procesul este mai lung, trebuie lăsat la uscat, apoi ars și apoi glazurat. Doar dacă au un atelier și cu toate dotările Deci specifice. nu se poate face neapărat acasă. Adică nu poți să pui în cuptorul de acasă. Nu, pentru ăla există alte materiale. Există varianta să distrug proiectul în stadiul în care e acum? Adică pot să apăs prea tare să rup? Da, e vorba de control și wabi-sabi, deși pare o joacă și o joacă naivă de copii, ar putea părea ușor, Uite, de exemplu, distrus ce am făcut aici. Putem să folosim partea cealaltă. Mult folosit partea greșită. Deci mi se pare așa frumos aici. E ok, că așa învățăm. Nici wabi-sabi nu poți să folosești tare. Da, wabi-sabi de fapt este vine după ce ai control pe toate lucrurile și știi tehnica foarte bine. Este o deconstrucție, practic. Deci după ce reușești să faci perfect lucrurile, abia după aceea faci wabi-sabi și nu invers. Deci trebuie ceva studii, nu poți să te apuci neștiind nimic chiar. Și aici mi-am creat eu un obiect cu care să aplic o textură. În felul ăsta se așează și materialul mai bine pe suport. Și vă las și pe voi dacă vi se pare interesant. Asta e o vază mică sau e o cană de matcha sau de cappuccino? De matcha sau de cappuccino, nu? Da, cu o textură de piatră la bază, exact. Spune-mi, te rog, cât durează să faci, de exemplu, un bol de genul ăsta, de dimensiunea asta? Nu am calculat niciodată. Pentru mine timpul în contextul creației nu este foarte important decât atunci când am deadline-uri și când sunt... Păi te contactezi și spun vreau un bol de genul ăsta. Când pot să vin să-l iau? Un termen minim este de 4-6 săptămâni. În mare. 4-6 săptămâni? Da, pentru că trebuie să lăsăm să se usuce, trebuie să ardă 3 zile din nou. Ai că este un proces care durează. Adică tu, când în astea 4-6 săptămăni, tu începi... Ai început și după aia în 6 săptămâni este gata produsul? Da, eu pun și o marjă de eroare de timp și abia la 4-6 săptămâni este obiectul gata să-l Deci tu începi în prima săptămână? Că nu, mă gândeam că poate că erau mai multe proiecte în același timp. Da, uneori se întâmplă și asta. Îți mulțumim frumos, Lidia, pentru acest concept wabi-sabi. Deci nu uitați, nimeni nu trebuie să fie perfect, dar ca să nu fie perfect prima dată trebuie să știi să faci perfect, ca să poți să nu mai faci perfect în 4-6 săptămâni. Mulțumim frumos, să nu uităm frumos. Aris, lasă... Ia uite ce frumos, am făcut o inimioară frumos. Răzvan, Ramona? Noi toți am văzut că Aris e pasionat de lut. Da. Pasionat de olărit. De olărit și panificație. De morărit și panificație.